frumos, vestiți Evanghelia. Vă mai rog încă o dată. Bun, Vestiți hai să- Evanghelia. bun. Nu eu Uite, o vestesc. Vestiți, unul uite, sunt dintre 190 frații de mi-a dat oameni. un S-au mai verset de adunat aur de aici, între Domnul timp. să-l binecuvinteze. Uite acum să citesc. Uite acum să citesc. Dați-i drumul, Uite. haideți. Uite acum. Fii atent aici. În Ioan 3,16 spune așa. Fiindcă atâta de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul său Fiu, pentru ca oricine crede în El să aibă parte de viață veșnică. Da? Corect. Credeți. Ce să cred în el? Ce trebuie să cred în el? Ce? Să te botezi, da? Să te botezi. Asta trebuie să faci și să-L urmezi pe Iisus Hristos. A doua? Atât? Ce înseamnă să-L urmez pe Iisus Hristos? Am înțeles botezul, ziceți-mi, mă botez. Să Ce lași trebuie să fac? toate Ce lucrurile- înseamnă să-L urmez pe Iisus Hristos? Să lași toate lucrurile din lume. Le las. Altceva. Mai e ceva? Atâta îți cere Dumnezeu. Nu te mai duci la discoteci, nu te mai duci la petreceri, nu te duci la țopăit în sus. Atât, da? Bun, eu cred, gata. Domnul Aurel Zanfir, numai puțin. Eu cred acum, cred ceea ce mi-ați spus. Cred Evanghelia propovăduită de dumneavoastră. Ce faceți mai departe? Ce facem mai departe? Ce urmează? Mi-ați propovăduit Evanghelia, eu vă cred. Ce trebuie să fac mai departe? Băi, Robert, ți-am spus de atâtea ori că ce Spuneți. trebuie să faci. Te-ai botezat, da? Nu te mai duci la discotecă, nu te mai duci la lucrurile pe care te îndeamnă la rău. Am înțeles asta. Bun, îți citesc, Mă uite, îți citesc botez, Psalmul da? Sunt de acord cu botezul. Bun. Uite, îți citesc Psalmul 1 ca să vezi ce înseamnă Psalmul 1. Nu, Ca să înțelegi lăsați mai Psalmul mult. 1. Da? Haideți să vă spun, haideți să nu mai lungim, că deja de jumătate, uite, e jumate, e 12 jumate, la ora 12 v-am cerut să-mi propovăduiți Evanghelia, da? E ora 12 jumate și mi-ați dat Evanghelia, eu v-am zis, vă cred, da? Și mai departe trebuie să mai faceți ceva, spune Hristos, cu Păi limbă spune de tu moarte, dacă tu spune, știi, că Hristos, dacă cel pe știi, care îl urmați, fii binecuvântat. spune cu limbă de Poate- moarte. Băi, poate Ce eu nu faceți? știu, Robert. Păi nu dacă știu, Robert, că dumneavoastră eu nu sunt propovăduiți Eu Evanghelia. nu sunt unul cel mai Dumneavoastră mare ați venit la noi cu o învățător sau- Evanghelie. Eu atâta știu. Spune tu, poate, uite, De voia învăț ceva de la tine Domnului ai seara asta. auzit? E foarte voia simplu. Domnului ai auzit, domnul Aurel? Spune. Bun, haideți să vă învăț ceva în seara asta. Și uite, 200 de oameni aici. Mi-ați propovăduit o Evanghelie, Domnul da? să-i binecuvinteze Să pe toți. zicem Da. că asta e Evanghelia dumneavoastră pe care ați primit-o, nu știu de Nu unde ați este a primit-o. Lăsați-mă să vorbesc eu acum, da? Pot să mă lăsați să vorbesc și eu un pic. Da, cum Nu mai vorbiți peste mine, da? Mi-ați propovăduit Evanghelia. Mi-ați propovăduit Evanghelia. Eu am zis, da, cred. Da, cred. Dumneavoastră, după ce propovăduiți Evanghelia, trebuie să faceți absolut ceva. Hristos spune cu limbă de moarte. Deci cu limbă de moarte, înainte să fie răstignit. În Matei 26:13, deschideți Matei 26:13 și spune așa: de fiecare dată când se va propovădui această Evanghelie, oriunde în lume, se va spune, nu zice să spuneți, se va spune și ce a făcut această femeie. Este vorba de femeia cu mirul. Înțelegeți? Pentru că această femeie m-a uns într-o moartea mea lumească. Se Este consideră vorba de că Maria atunci când Magdalena. vestește Evanghelia, acel om moare din punct de vedere lumesc, vă rog frumos tăceți din gură când vorbesc, moare din punct de vedere lumesc, iar el este uns, da, în moartea lui lumească, pentru că urmează să se nască din nou duhovnicește. Iar această ungere în moartea lui lumească se numește mirungere, da? Acea mirungere cu mir. Spune Hristos cu limbă de moarte. Nici unii dintre voi, plus că ați văzut ce Evanghelia de 3 de oră nu sunteți în stare să ne dați Evanghelia și acum n-ați spus măcar asta. Când zice se va spune, este ca și cum vorbești mult, dar nu spui nimic. Robert, păi tu Când aștepți spui să ceva, vorbești faci altceva, ceva, nu faci poți să mirungerea citești omului, îl Băi, ungi Robert, în moartea lui lumească. Nu Ce să mai poți să aștept? citești Jumătate de oră din m-am ce săturat. spun. Tu săracul s-a săturat. Voi nici unii nu faceți asta. Nici unii nu faceți ce spune Hristos cu limbă de moarte. Mirungerea voi nu aveți. Voi nu aveți mirungerea. Și să vă zic de ce. Pentru că vestiți o Evanghelie falsă.
Asta e părerea ta. Ăsta e semnul. Va veni Hristos a ziua lăsat cu limbă când de moarte. toți